Hai să pregătim o ciorbă simplă cu ingrediente la îndemâna oricui. Am dat fasolea în fiert de 2 ori, a 3-a oară am pus-o în apă curată la fiert. Ca afumătură am folosit câteva bucăți de coastă de porc. Coasta de porc am pus-o într-o oală, am adăugat apă și am lăsat-o să fiarbă să iau spuma. După am spălat foarte bine bucățile de coastă. Peste fasole am pus și coastele de porc să fiarbă împreună. Cât fasolea și coastele fier, ne ocupăm de legume, să le curățăm, să le spălăm și să le tăiem. Ție-ți place ciorba de fasole cu o afumătură? Tu cum o pregătești? Am tăiat și legumele, mai târziu o să adaug și ardeiul tăiat. Când fasolea și coasta de porc sunt pe jumătate fierte, voi adăuga și legumele tăiate. Adaug și o foaie de dafin și las totul să fiarbă. După 20 de minute adaug și ardeiul tăiat. Lasă-mi un comentariu și spune-mi părerea ta despre acest video și dacă ți-a plăcut. Când totul a fiert foarte bine, voi adăuga o linguriță-2 de bulion, amestec foarte bine și mai las să fiarbă. Tot acum voi condimenta totul după gustul meu cu sare, vegeta de la păstuțe colorate, buia de ardei dulce iute. Priviți, așa arată ciorba de fasole cu afumătură, are o culoare frumoasă, o bunătate. La final voi pune pătrunjel verde tocat și sting focul. O ciorbă super delicioasă. O ciorbă foarte gustoasă, merge perfect alături de ceapă roșie. Acum o să-mi pun și un castron ciorbă să se răcească. Nu am mai mâncat de mult ciorbă de fasole cu afumătură și mereu ziceam că o să fac, așa că astăzi a venit rândul. Bineînțeles că eu ciorba o mănânc cu ceapă, voi puteți să o mâncați cu ce vă place după gustul vostru. Mulțumesc pentru vizionare! Pupici!